Machiajul ochilor. O să facem un machiaj de zi al ochilor, pe care apoi o să-l transformăm într-un machiaj de seară. Și avem nevoie de pensula de rigoare. Și m-am gândit să folosim noile produse Marimekko, care sunt, vedeți cât de frumoase și atrăgătoare sunt și foarte bune. Lăsăm nuanțele mai puternice deoparte și am să mă folosesc ca să vedeți că în machiaj, de fapt, regula de bază e că nu există nicio regulă și vă spun sincer că funcționează lucrul ăsta, adică e foarte adevărat. O să folosim la ochi chiar și blush-ul, adică fardul de obraz, foarte strălucitor, îl putem folosi și la ochi. Și am să-l folosesc de această dată, o să vedeți, puțin mai târziu. Începem cu nuanțele o nuanță foarte deschisă, pe care să o folosim pe toată pleoapa mobilă, de jos până sus, în sprânceană. După ce am aplicat fardul deschis la culoare, cel mai deschis la culoare, de la linia genelor până imediat sub sprânceană, deci absolut pe toată suprafața ochiului, pe partea superioară a ochiului, și la cel stâng și la cel drept, urmează să venim cu o nuanță medie. Putem să alegem o nuanță intermediară. Și atunci și această nuanță intermediară de medie o aplicăm pe toată pleoapa mobilă, care este aceasta, da? Deci până în zona asta a ochiului. Am să aleg ca și nuanță intermediară pe aceasta. Această nuanță se apropie foarte mult de o culoare de care poate n-ați auzit, de o nuanță de care n-ați auzit, Chartreuse. O nuanță extraordinară, pe care o veți regăsi și în broșurile noastre. Veți vedea în ce formulă. Am ales-o pe asta ca și nuanță intermediară și o aplicăm, așa cum am spus, pe toată pleoapa mobilă, de la linia genelor până aici. Vreau să spun doar două cuvinte despre această nuanță, Chartreuse, așa cum am spus, care este vedeta campaniei numărul 3, reprezentată, pe care o regăsim în parfumul Lacroix Absinthe. Un parfum deosebit de frumos, deosebit de frumos, care o să vă placă cu siguranță foarte, foarte mult. Și pentru că asta este nuanța vedetă a campaniei numărul 3, iată că am folosit-o pe ea, pe nuanță. Chartreuse, țineți minte. Și de ce să nu spunem că are foarte mare legătură cu venirea primăverii, când totul înverzește și prinde din nou viață, așa și dumneavoastră puteți alege această nuanță care să vă redea un suflu nou. După ce am aplicat pe toată pleoapa mobilă, de aici, deci până în zona pliului, culoarea medie, nuanța medie, deci nici prea închisă, nici prea deschisă, venim cu nuanța cea mai închisă și o aplicăm în zona exterioară a ochiului, deci în partea exterioară a ochiului, aici unde de obicei trebuie să creăm umbră. Și o aplicăm exact la modul acesta. Aici se creează întotdeauna umbra ochiului, adică aici trebuie să facem tot timpul să folosim nuanțele închise. Și pentru un machiaj de zi nu vom insista să folosim prea mult nuanța închisă. Este de ajuns să subliniem
frumos ochiul și să nu exagerăm. Putem adăuga puțin fard închis și la linia genelor, pe linia genelor, pentru a pune în evidență privirea. După ce am aplicat nuanța închisă la culoare, în colțul exterior al ochiului, este foarte bine cu pensula să întindem foarte bine fardul. Acesta este unul dintre secretele unui machiaj reușit. Blenduirea, să zicem, întinderea foarte, foarte bine a machiajului. Niciodată să nu existe o linie dreaptă, o delimitare clară. Până aici e negru și brusc e ceva foarte deschis. Machiajul trebuie să fie ca un degradé, să fie foarte, foarte bine întins. Și asta facem noi acum. Și după ce am întins foarte bine, urmează practic ultima etapă, mascara. Ultimul pas în machiajul ochilor, sau mă rog, penultimul, depinde în ce ordine vreți să le faceți, dar e mai bine la final să folosim mascara. Mascara Marimekko, care este, bineînțeles, cuperia de la Super Shock Mascara, o vedetă Avon. E foarte bine să aplicăm mascara cu ochii închiși. De fapt, asta e bine când cineva ne machiază și ne aplică mascara. Dacă noi singuri ne aplicăm mascara, cred că fiecare are tehnica lui, tehnica ei, proprie și personală, care funcționează cel mai bine. Ideea e să nu vă loviți sau să creați probleme ochilor. Multă lume are ochii sensibili și atunci este important să aveți grijă cum aplicați mascara. Și puteți aplica, după ce se aplică un strat, puteți să mai aplicați un strat sau puteți să vă opriți după primul strat, depinde cât de intensă vreți să fie privirea, câtă intensitate vreți să dați ochilor, privirii. Eu am să mă opresc la primul strat și am să-l adaug pe al doilea pentru machiajul de seară. Din categoria Tips and Tricks, care e foarte la modă, iată că fardul de pleoape, fardul de ochi, dar de pleoape, poate fi folosit și ca fard de sprâncene. Acum este foarte important să alegeți nuanța potrivită, pentru că dacă alegeți o nuanță nepotrivită, riscați să arate completamente nenatural și chiar urât. Și atunci eu am ales o nuanță potrivită părului ei, pentru că e foarte important ce culoare are părul. Dacă părul este brunet, dacă persoana respectivă este brunetă sau un șaten foarte închis, atunci sprâncenele pot să fie mai închise, dar dacă persoana respectivă este blondă și sprâncenele sunt foarte închise la culoare, nu e în regulă. Trebuie să existe o corelație între cele două. Și atunci e bine ca și nuanța sprâncenelor să fie mai deschisă, eventual le decolorați sau aplicați un fard foarte deschis în zonele unde trebuie să acoperim cu fard, unde sunt mici goluri. Și iată că se poate, deci cu fardul de pleoape se poate să-l folosești, poate fi folosit și ca fard de sprâncene și nu se întâmplă nimic. După cum vedeți, arată foarte bine în nuanța potrivită.